știi, doamnelor și domnilor, haideți să urmărim împreună știrile din sport. Un joc deosebit de dificil urmează pentru Gasmetan Severin. După victoria de miercuri contra liderului seriei Gloria Bistrița, fotbaliștii pregătiți de Marian Bondrea vor întâlni pe municipalul severinean sâmbătă de la ora 11 UTA Arad. Un adevărat derby pentru poziția a treia a clasamentului. După victoria în fața liderului seriei, Gloria Bistrița, Gazmetan Severin va avea un nou test important sâmbătă, cu începere de la orele 11 pe stadionul municipal. UTA Arad, una din cele mai redutabile contracandidate la locul al treilea, va încerca la drobeta turnul Severin, ceea ce n-au reușit nici Poli Timișoara, nici Gloria Bistrița, dar Marian Bondrea crede în continuare în victoria echipei pe care o pregătește. Pentru noi, indiferent cu cine jucăm, și cu UTA, și cu FC Olt, și cu... sunt absolut toate meciurile la fel, nu există diferență între echipe. Modul de abordare este fundamental. El decide situația la acel moment și sper că atitudinea echipei să fie chiar mai bună decât a să fie în creștere. Iată și celelalte jocuri ce se dispută în această etapă. Și de această dată jucătorii noștri au nevoie de sprijinul publicului într-un joc foarte important și care se anunță a fi unul al marilor orgolii, mai ales din partea oaspeților. Joc pe muchie de cuțit la Dânceu, acolo unde s-a disputat un joc foarte important pentru configurația clasamentului Ligii a 4-a la fotbal. După ce au condus cu 1-0, gazdele au pierdut partida disputată în etapa intermediară de miercuri, rezultat ce menține Pandurii Cerneți pe prima poziție a clasamentului. Etapa în Liga 4 la fotbal cu un nou joc cu implicații în lupta pentru primul loc. Recolta Dânceu a condus la pauză cu 1-0 Pandurii Cerneți, oaspeții reușind să răstoarne situația de pe tabela de marcaj în repriza a doua. Cu 2-1 după 90 de minute de joc, Pandurii rămân lideri în Liga 4 după o etapă în care s-au consemnat următoarele rezultate. Sâmbătă și duminică sunt programate jocurile etapei a 29-a, în care Minerul va juca la Agromec și Mian, în timp ce Pandurii Cerneți primește echipa din Devesel. În clasament conduce în continuare echipa Pandurii Cernesc cu 72 de puncte, urmată de Minerul Valea Copcii la un punct și de Recolta Dânceu cu 66 de puncte, care, teoretic, nu mai are șanse la locul care duce la barajul de promovare în Liga a treia. Iubitorii de handbal au mâine posibilitatea de a vedea un nou joc de divizia A la handbal feminin. După victoria de miercuri 28-22 cu Piatra Neamț, handbalistele pregătite de Victorina Bora vor întâlni sâmbătă de la orele 13 în sala polivalentă penultima clasată din seria A a diviziei A la handbal feminin, Spartak București. Final de sezon deosebit de dificil pentru handbalistele de la AS Club ZT Romiaș, care după victoria de miercuri, 28-22 cu echipa din Piatra Neamț, vor întâlni sâmbătă de la orele 13 în sala polivalentă Spartak București, care este de fapt una din cele două restanțe pe care le au sportivele pregătite de Victorina Bora. Pe 5 mai ele vor întâlni în deplasare CSM Unirea Slobozia, iar pe 7, Handball Club Municipal Buzău, după care va urma probabil barajul de promovare în Liga Națională. Și tot din lumea handbalului, cuplul Crucerul Rădulescu a fost delegat de Federația Română de Handbal să arbitreze la unul din turneele semifinale la Junior 1, un turneu ce va fi organizat de Clubul Sportiv Școlar din Caracal. O invitație și pentru dumneavoastră, pentru mâine de la orele 13 în sala polivalentă, la un joc deosebit de interesant cu fetele pregătite de Victorina Bora, cu liderul detașat al echipei, care se cheamă Carmen Amariei. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile de astăzi. Cu alte știri ne revedem și mâine la aceeași oră. Sunt Laura Tufă, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!